Ei, sunt PC Gamer Miau. Sunt foarte recunoscător că am 9 subscriberi și mulțumesc pentru toate aprecierile și mulțumesc pentru toate videoclipurile. În total 1351 de vizualizări. Și vă rog, dați subscribe și lui Pro Gamer. E un prieten, are doar 3 subscriberi și aș vrea să o faceți și voi, pentru că și el pune destul de mult efort. Deci, asta e. Dați și lui subscribe, chiar s-ar bucura mult. Dar uitați-vă și voi pe la videoclipurile lui. Are multe short stari, dar până atunci mulțumesc. Vă rog, nu vă oblig să dați subscribe.